This you? ちょっとわ What year? No, ジャパニーズワーゲン Japanese ジャパ wagon? ニーズワーゲン Aha. ジャパニーズスズキ Ce e acolo? My wife あもう20オールドねあ、20 years. Bună dimineața din Takayama, Japonia, dragi prieteni. Bună, Dimi! Bună de Dimi! Am fentat-o în loc să ne trezim la 7, ne-am trezit la 8. Și asta este piața de dimineață de aici, din Takayama. Vedeți, toate posturile astea se așează aici, fiecare vine și își vinde artizanelele. Și își vând produsele aici în fiecare dimineață, începând cu ora 7 sau 8 în timpul iernii, cum e cazul de față. Noi trebuia să venim aici la ora 8, n-am reușit și acum, cei care ați văzut vlogul de ieri, știți că eu trebuie să las piața în urmă câteva momente și să mă duc să mă tundă un nenică japonez care avea cea mai șmecheră frizerie pe care am văzut de când sunt în Japonia. Și ne uitam la frizeria aia ieri și el făcea ok, poți să-i faci poze, ok. Și după aia am zis, hai că vin să mă tund dacă tot mă las să fac poză. Deschide la 8. Uite, avem mere, avem toate cele. Dacă mai prindem deschis, ne întoarcem. După tunsoare. Da? 320 număr. Nu am uitat. Păi dacă cred că 16 la noi, iubire, 1 euro și ceva un număr. În fine, hai să ne tundem, că nu ne-am tuns de 3 săptămâni de Japonia. Nu știu cum o să ne înțelege cu nenea asta, nu știu ce freză o să-mi facă, dar sunt curios de ce tehnici de tuns au. Nu am văzut, de când suntem aici, n-am văzut niciun barber, un frizer tinerel. N-am văzut, numai oameni de la 70 de ani în sus am văzut. Hai, 60, vorbesc foarte serios. Deci n-am văzut unul. N-am ajuns încă în orașele mari, urmează săptămâna asta, dar sunt curios. Hai să vedem. Bine ați venit la un nou vlog. Welcome. Programarea e la 10, dar eu sunt aici la 10 fără 20 chiar. Pentru că în Japonia, o să vorbim mai mult despre asta, dar în Japonia să fii punctual înseamnă 5 minute înainte, punctual e întârziat și întârziat e inacceptabil. Deci ăsta e barber Bunsuke. Cred că nu a venit nici el. Cred că la 10 deschide. Încă nu a ajuns nici el. Bun, e bine că am ajuns înaintea lui. Uitați-vă ce aici înăuntru, frate. Uitați-vă unde mă tund eu. Old Japan back to 100 years ago. You are welcome to come. Haircut 1500, shave 1500. 1500 cât e? 10 euro. Tunsul 10 euro bărberitul. Are prețul standard, omul meu. Hai să luăm o cafea. Mi-a venit frizerul, uitați ce mașină are, bă, mâncați-și gura ta, uitați-vă la mașina aia de acolo. Ok. Uite-te, bă, și tu ce mașină are, cel mai hipster japonez dintre toți. Ni mașină ce și-a luat a meu. Are mașina lui Scooby-Doo. Noi ne-am luat o cafeluță, stăm aici. Și eu am o cafeluță. Mi-a și o cafeluță. Ia uite-l, își pregătește taraba. Am emoții cu tunsoarea, că nu știu, el nu vorbește engleză decât foarte puțin. Eu nu știu ce să zic, cum ar fi să mă duc să zic la din asta, fă un French buzz crop. Poate ai fi surprins. It's okay. Relax. Okay. How are you? 10 minutes Okay, no problem. Thank you, arigato. Mi-a scris pe mânecă. 10 minute. No, bun. Nice car. Thank you. Ce mașină? My car What? Very nice. What year? No, ジャパニーズワーゲン Japanese ジャパニ wagon? ーズワーゲン Aha. ジャパニーズスズキ Aha. コラボ Mix. Transformer. 500
500 km. 500分の1がこれ。 Wow. It's kawaii. かわいい。 kawaii ka. Foarte faină. こうち Foarte fain. ょっと待ってね。 Stai să ne arate. Raluca, pregătește și tu translator să putem comunica. Scoate translator acolo. Aveți grijă, vine mașina. Dar degeaba e semnul ăsta aici, că nu te ajută cu nimic, că te-a luat pe capotă. Ce drăguț e. E o corcitură mașina asta. レストラン。 Ah! マイレストラン。 Ah! E foarte faină. Hai să vedem dacă ne tundem. Ok. Wow! Is you? あ、そう。 Ah. Mm. Wow. I was born in 1946. 1986. 46. 46. 46. 78. Now. Ah, 78. Strong. You look 50. ちょっとタッチ。 Ia pune una acolo. Ce e acolo? Okay. Muscle. Itare. Muscle. Muscle. Ce mai băi, ești nebun? Ia uite-l. What? Oh. 78. 78. Wow. Cut. This. This short. あ、ということはクリッパーで。クリッパー。ちょ Ah, っと待って。 ah. クリッパー。これで Ah. OK。 Ok? Ok. Thank you. Doamne ajută. Stai cu ăsta aici. Ați înțeles? Haircut, Aha. shape. Ok. OK。OK。 I am... What's name? Shuji. Shuji. Suji. Oh. Ah. YouTube。 Ia uite mă. Ah, ok. Oh, you famous.あ、You。You。あ Japan. Ok. モーニングマーケット。 Morning market. 高山モーニングマーケット。 Ok. ハニーショップ。 Honey shop. Ah, Oh, nice. nice. ハニーショップ。オン Mm. Bun. Two business. それと Are două business-uri. Da. Barber Frizer shop, și vinde number și one. mere. レトロミュージアム。 Aha. ここは、ここはな、昭和ミュージアム。 Ok. Ok. 昭和ミュージアム。これはレトロミュージアム。ここから歩いて、10 minutes。10 minutes あると Walking. レトロミュージアム。 Ok. マイコレクション。 Ok. Ah, your collection. マイコレクショ Nice. ン。マイテレビ。 UTV. これは20 years old 20 years old TV. It's okay. Hmm? TV. my wife。 Ah. もう20オールドね。 20 years. でこれが今27。 27 now. これが Wow. You are Takayama VIP. もうジャパン。 Japan VIP. ジャパン Ah, の ok. こうマイコレクション。 Colecția lui. Asta e aici? Ah. This here. This you? ちょっと若い。 Nu cred. マイカー。セカンドハウス。 A second house, okay? Very nice. ジャパニーズアンティー Japanese クハウス。 house. You can. 120オールド。 House. Oh, old. 長谷川君、ちょっとこっち来てって、こういうの一緒。これね、ジャパニーズエンターテイナー、POP、
エンターテイナー、Mhm. ムービースター、 Wow. もういっぱいない。それのジャパニーズナンバーワンコレクター。 Number one entertainer. All 1800 オーバーコレクター。 Over. ジャパニーズナンバーワンコレクター。 Wow. Bă, Să am un casezi în magnet. spate, nu? Am un magnet la oameni. Cum rar mai vezi. Ah, Acum să vedem ce-ți face. nu mai contează. Uite și tu ce om cunoaștem, frate. 1997 Ok. book 1997. Superstars. You are very famous. Very, very famous. Ia uite, mă. Dar ce cu găgicile astea? E la haine. all 1800 オーバーコレクター。ジャパニーズナンバーワンコレクター。 Vagabond, moșu. N-am înțeles ce mi-ați, dar uite și tu cum a pus asta aici, asta e prima oară când văd. A agățat asta pe aici, așa de sus în jos. Și ce-i cu treaba? Are niște zaruri în gură. Cred că Ia vezi că scoate o cărpă de acolo. spune că l-a făcut el. Vezi că scoate o cărpă de acolo. Tot după el, Raluca. Arată-ne tot ce face. Este o vulpe pe aici. Acolo e o vulpe, o pile de vulpe. Nu mă șpreiază, mă dă cu cărpă, mă dă. Uite-l. Ia uite mă ce merțan are aici de mult. Ah, Mercedes. Ai făcut bani. Eu ce merțan avea în anii 90. S-a agățat, am scaun. Și mașina, tot din anii 90. Și mașina, tot din anii 90, după cum trage. A rămas fără bătării. Arată cu ulei, bă. E bine. El e obișnuit cu camera asta, liniște. Da. Ia, am luat aparatul iar. これでも昨日こう見てるとなんか友達になってしまいそうな、なんかね、そこ話してるから話してくれると、なんかこの最初間違えてみたいな。 Dar vedeți că el n-a apărut la televizor gen odată. Acolo sunt episoade și episoade, cred că a fost un soi de serial. Că e un programare. Mamă, deci tu gândește-te că eu acum, pe mine acum mă face cu foarfeca un nene de 80 de ani pe lângă ureche pe acolo, că transpir. Că numai din foarfecă mă face, că aparatul nu era încărcat sau nu știu ce avea. この人がタテ缶コレクターの小林修二さんです。小林さんの職業はレア店の店長さん。といってもこのお店にはとてもレア店とは思えないちょっと風変わりなものがひしめき合っています。人が捨てるものはどんなものでも拾ってもらい続けたというコレクター人生。 Oh! What is? Mare, mare. How many years have this? 100 years. 100 years. Oh! Just 100 de ani. ね。僕は Wow.
Acum începe dansul. Vezi pe el. Tell them to come take photo. カムにしようか。カムに OK？ Doamne, tu. Ok. ちょっと頭に。 Que Dios nos ¿Qué ha dicho? Que intentaré no cortarme mucho. Ok. No te muevas por si acaso. No, no, no. Desde luego que no. Mira, esa es su mujer y su hijo. はい。 Ay, close. Sleep. Ok. Ah. Madre mía. Uy, uy, uy. Eso no me ayuda. Todo irá bien. Mm, Tú no te muevas, nosotros confiamos en él. vale. Que te relajes. Hostia, pero va así. Barbershop, welcome to Volta. Viajáis mucho, ¿no? Sí. Sin parar. De Japón, de Corea, de Rumanía, de China, de Siria. Ir disfrutando del viaje y Vosotras que también. no te corte mucho. A mí me da miedo hablar. Mamă, ce emoții am avut! Mamă, deci ce emoții am avut de prima oară când faci ceva barbă cu foarfeca, frate. Mă gândeam, mamă, dacă la 80 de ani cât are, dacă îi dă tremură mâna un pic, îmi tai fața aici, nebun, îmi lăsăm cu o cicatrice. De parcă nu e suficient. Au venit spaniolii celelalte să uite la show aici și acum m-a întrebat dacă vreau să mă radă aici, la gât. Am zis, da, acum îmi pune bisturiu acolo să mă albesc. Bisturiu, am zis? Haide. Ia uite că merge cu Merțanu în film. Mamă, e călduța aia, ce vai. Îi place ce face. M-a făcut fain urma din foarfecă și por, așa-i? Da. Dar m-a tuns ca și cum mă înrolez în războiul din Coreea. Mi-a făcut de aia, de soldat universal. Ia vezi. Poți să vorbești cu aia? De briceagul? Și-a pus mască? De ce și-a pus mască? Ai luat ceva cremă? Ustură? Aia în Thailanda, când mă tuns era așa finuț, avea matigea, asta mă bate.
Uite cum am auzit. Wow. Ok, yes. Arigato gozaimasu. Sunt surprins. Așa-i? Arăți foarte bine. Acum mai am mețeală iar. Băi, ești nebun. Nu mă din foarfe că mă mâncați așa. M-a făcut mai bine decât toate tunsorile pe care le-am avut până acum în ultimele luni. Simt că sunt gata de înrolare. Așa am senzația. Arăți bine. Îți face flexie? Nu știu. Eu nu știu dacă voi observați ce degete mari are. Să-mi bag piciorul, zici că dă cu 5 kg în cap. Ce le-am mâncat așa? Aoleu, ce? What's that? Bă, ăla e uscător? Nu știu. Raimark Viter VR7. Dă-te în spanac, na... Oh! Aha! Masaj? Ce bine e asta! Very good! Bine-mi place! Oh! Vibrează tot corpul! Aha! Mamă, ce bine! Mi s-a făcut pila de găină, jur. Se mișcă tare. E puternic, are forța. Ce mai bine 20 de euro investiți decât stă în Japonia. Are domnul de toate. Dar ce frumos se vede cu tot cum e decorat tot așa pe ecran, nu știu, sper să se vadă la fel și în video. Mie îmi place cum se vede aici în oglindă mai ales. Simt că vibrez în continuare. Simt că vibrez în continuare. Deci video ăsta îmi pare rău, fetele, poate nu e interesant pentru voi, dar asta e o experiență, în toată regula. Am văzut ceva ce nu-i convine. Bine, rău de tot. Îți place? Da. Bă, ținând cont de ce experiență am avut acum, plus că omul e o poveste, frate. Omul e o poveste. Very nice, very good and very... More DVD, okay? DVD? DVD, correct. Video. Okay. Thank you, thank you. Așa. O să-i dăm bani la om. そしたらこれ前これ大事にお気に入りに I will take good care of it. Ah. ワンキあ Okay, okay. ワンツースリーサンキューです Thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Thank you. This you too? Just that? Micah. Oh, okay. Okay. And 18 years old. 80 years old. Japanese autobahn start これ Ah. Japanese start Motorbike. Foarte. これは自転車でこいで Ah. これを A pornit mă mutul. これが Ah. Smart. ね Ok. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Cei mai bine investiți 20 de euro din viața mea, jur, de când sunt în Japonia. O să fac un duș rapid și revenim. Arăt, zici că sunt gata de înrolare, jur, dar aveam nevoie. E bine că încă mai prindem piața de dimineață, dar foarte puțin. Oricum, din trecerea nu mi s-a părut mare spectacol. Aici lumea stă la coadă să-și ia carne de vită din asta sushi de Hida Beef, din asta care două bucățele costă $6. Noi ne-am luat doza de Hida Beef ieri. Aici ceva suveniruri, dar toate mi se par la suprapreț. Handmade. Aici e o băutuță care se face o poză cu niște copisică în spate. Mamă, ce frigă mi-e acum că am stat la călduric acolo. Nu mi-am închis geaca până sus ca să nu umplu de păr și n-am nici căciula pe cap.
Îmi vine să dârdâi așa, dacă mă auziți în spate, știți de la ce e. Multe standuri deja au plecat, dar parcă nici când am trecut nu erau foarte, foarte multe, nu? Uite, tanti asta vinde praz cu 200 de ieni. Aici, uite iubire. Căpșunei. Nu vrei căpșunii? 950. 6 euro o cutiuță din asta. Uite și strugurii aia mari acolo. Foarte mare. Mamă, ce întremură în toate alea. Asta ce? Uscate. Strugurii aia mari a lor. Lăptic. Ceva iaurt sau lapte, ce e? Lăptic ceva. Uite, sunt mulți oameni în vârstă care vin probabil cu chestii de la ei, de la... Mamă, ce ridic are, chiar e cât un măr. E gata. Ce mare era. Sunt oameni în vârstă care vin de la ei, de pe la ferme probabil și vând ce mai au și ei prin grădină. Fiecare dimineață are loc marketul ăsta. Sunt două marketuri, dar ăsta e cel mai frumos, că e așa pe marginea râului. Aici coada e la frigărui de carne de vită, hida din asta. Cred că e atracția principală, calitatea cărnii de vită aici. Deși mie mi se pare un oraș foarte frumos overall și îmi place că e mai mult turism local decât occidental. Și am văzut o drumeție foarte drăguță pe care aș vrea să facem mâine dimineață. Miere, asta e lui frizerul nostru, standul, cred că. Vezi că după merțanul pe care l-avea în anii 90, iartă-mă, omul e bine, rău de tot, cred că vine așa ca să nu se plictisească, să-l mențină tânăr. Făcuseră ăștia niște studii cu locurile alea Blue Zones, Icaria, Okinawa, acolo unde am fost noi în Costa Rica, am uitat cum se numește. E bine că țin minte alea în care n-am fost, alea în care am fost, am uitat. Nagoya, sau nu Nagoya, aici. Undeva prin Costa Rica, unde am fost și noi. Și aduceseră la concluzia că oamenii trăiesc, sunt centenari și trăiesc atâția ani pentru că mențin un ritm de viață activ și continuă să muncească și mai mult de atât trăiesc cu chestii rudimentare, adică ei își macină cafeaua dimineața, își toacă carnea, fac aluatul la pâine și cumva toate mișcările astea care, deși pentru tine acum, fiind tânăr, par absolut banale, mișcările alea cumva îi mențin tineri, pentru că e un soi de exercițiu pe care îl fac timp de ani de zile. Sau cel puțin așa zic studiile acum. Deci probabil faptul că mergi la muncă în continuare și faci ceea ce îți place ajută mult. Soldat în toată regula m-a făcut. Deci eu sunt extrem de impresionat, frate, nu pot să cred cum a... Deci am avut niște emoții, îmi tremură mâinile și acum. Eu am o fobie cu asta. Am o fobie de briceagul ăla la gât și am o fobie și cu foarfeca, așa, mai ales eu mă gândeam, mamă, starii mea 80 de ani, frate. Când tăia cu foarfeca pe aici, zic, mamă, acum dă un pic așa și să vezi tu ce mă faci asta pe față și așa. Avea pulsul mai bun ca al nostru. Da, dar eu și așa sunt traumatizat acum de la operația asta pe care am avut-o aici, acum s-ar putea să am alta. Sunt traumatizat de estetic vorbind, știi? Zic, mă gândeam, mamă, mai îmi faci și o tăietură pe față. Aia a fost. Oh, ce frig mi, Doamne. Și ți-a tăiat părul din nas? Nu tăia părul din nas cu foarfeca, mă, mâncați. Vai, ce frigă-i. Eu cred că răcesc. Sau ceva se întâmplă cu mine, că am niște amețeli de vreo 3 zile, Raluca, să mă tot ține capul meu să mă la doctor. Cum e aia? Nu urci când vor câinii sau cum era? Mă duc să-mi iau tensiunea, merg la farmacie. După ce fac duș, merg la farmacie să-mi poate de la tensiune. Ai, bră. A ieșit armata la curățenie. Ai, nu știți cât de bine mă simt acum am întuns, frate, chiar aveam nevoie să, mai ales barba, să mi-o scurteze un pic. Mi-am făcut-o și eu, dar mie nu prea mi iese. Și parcă când o fac eu crește înapoi mai repede, nu știu. Unde pune una crește carne, crește pe dracu. Uite, nu v-am arătat de aici, putem să luăm bere la aparat și cafea și chestii. Mergem să băgăm ceva la stomacel și după aia avem o drumeție pe să trăiți. Salut, băieții mei! Avem o drumeție gândită. Să vedem dacă mai apucăm. Imediat se duce ziua, cum se face noapte la 3, imediat
Te-ai dus, te-ai tuns, ai dat o plimbare, băut o cafea, buf, beznă. Da, mai ceva... Stabil. E bine? Da, ai ales loc fain. Am luat Hida Takayama Ramen Special. A costat vreo $10. Și fiți atenți unde spui gecile aici. Unde spui hainele. Acolo jos. Am observat că multe restaurante au chestia asta jos, doar că n-am știut unul pentru ce e mai exact. Eu ce am observat e că aici, mamă cum are, ce am observat e că aici în Takayama, toate restaurantele, cel puțin cele pe care le-am găsit noi până acum, sunt cumva mai high-end așa și prețurile mai piperate, dar și tot ce am mâncat până acum a fost foarte top. Sper că asta să fie la fel. Și a meritat ea 1600, zic eu. Avem și 2 bucăți de carne. Miroase a ceapă verde. Știți cum am ales eu asta? Am întrebat-o pe doamna, care e favoritul tău? Am început să râdă și mi-a arătat asta și am zis ok. Eu așa comand de mâncare, că nu știu ce să-mi iau, întreb oamenii care lucrează aici. Știu că o să ziceți, ospătarul zic că de multe ori cele mai scumpe, dar în locațiile astea mici de obicei ospătarul e și proprietarul și e și bucătarul. Și probabil îți recomandă ce îi place și ce știi să facă mai bine. Sau asta vreau să cred. Iubita, te aștept și pe tine doar cu bețele aici așa. Să încerc să... Pun bețele aici. Dar ce carne ciudată. Ce mare. A tu pui un cracker. Mai să mă încălză mâine. Secret. Noi n-am mâncat de ieri de la... De la cărnița aia. De la ieri de pe la 3 după masă noi n-am mâncat deloc. Pentru că seara ne-am dus la hotel. Raluca s-a pus să spele haine, eu m-am pus să fac vloguri. După aia am dus haine la uscător, am fost un pic la Onsen, ne-am cumpărat ceva de la magazin, nu ne-a plăcut, nu le-am mâncat. Și am băut un smoothie. Ne-am făcut un smoothie, dar atât. Și azi dimineață la frizer. Și, practic e prima masă de omenie în aproape 20 de ore. Al meu e de curei, dar are gust de piper. Știi când mănânci o ciorbă de găină și ți-a scăpat mai mult piper? Dar e bun sau e... Da, e bun. Dă să guși un pic. Ia. Oh. Mamă, are gustul Indiei. India și Japon într-o farfurie. Japon. Nu e bine, ceva în capul meu nu e bine. Top. Îmi place, da, îmi place. Are gust de din ăla, din care să faci și ceai, de ca... Masala. Eu am avut o revelație după 15 ani de relație. Cred că Raluca e, nu știu cum se zice în română, ambidiestră. Că e și stângace, e și dreptace și stângace. Și ea zice că nu, uitați-vă și voi, mănâncă suc, mănâncă suc cu limba, cu stânga, cum mănâncă asta? Că eu nu pot. Te simți comodă făcând? Adică te simți normal? E greu. Când s-a dus să facă Muay Thai, el au crezut că e stângace. Și au stat și ea, și-a luptat cu ăla așa. Și după aia a întrebat-o Alex, e stângace? Și a zis, nu. Și a zis, păi tu ai poziția de stângace. A, da? Se poate? Cum poți să fii din ăsta așa și să nu-ți dai seama o viață întreagă? Eu cred că... Nu mi-am dat seama niciodată. Poți să scrii cu stânga? Nu știu, n-am încercat. Dar sigur, dacă n-am practicat niciodată, o să fie greu. Și duce valiza pe stradă, o duce cu stânga. Și următorul de azi. Bro! Și-a pus poate că n-am încercat așa. Bro! A fost Oishi. Te-ai tuns, ai mâncat o ciorbă, s-a făcut noapte. Trebuie să mergem până la gară. Deci cred că hike-ul rămâne pe mâine dimineață, să plecăm de dimineață. Trebuie să mergem până la gară, pentru că lângă gară e și stația de autobuze, să ne luăm bilete care să ne ducă către Kyoto în 4 zile. Mergem și le cumpărăm de pe acum, pentru că pare că aici totul imediat dispare de pe stoc. Ce e aia, mă? Mașina lui Louis din desene. Și tu miez. Aici are bere.
Ne-a zis cineva să încercăm înghețata de Susana aia pe care chiar ai văzut-o Aia tu mi-e câteva greu. zile, da. Mă tentează să încerc și un burger aici cu vită din asta. Keiko, oare ăsta trebuie să-l luăm? Va fi prima noastră călătorie cu autobuzul așa lungă dintr-un oraș în altul. Ce să faci, bă? Trebuie să te mai uiți și la bani. Trebuie să te mai uiți și la bani. Vine ianuarie la Cuesta de Nero. GR Station Bus Terminal pe aici. Hai să vedem. Mamă, câtă lume. Vezi? Matsumoto. Suvenir, cafea, ticket. Tourist information. Aici, nu? Ticket counter, ticket counter. Yes, right there. Tu. 10.000 cât 63 de euro, nu? Pentru amândoi. 308 lei. Raluca trebuie să lase amprentă peste tot, acolo e hartă și iară România nu e, iar o punem. Hai să facem steagul, vrei? Și gândiți-vă că noi am dat acum 60, deci am dat 10.000 pe amândoi și cu trenul ne costa 10.451 fiecare. În condițiile în care trenul face 4 ore și 20 și cu trenul faci 3 ore și 16. Deci pentru o oră de diferență plătești de 2 ori mai mult. Eu vă zic să luați opțiunea asta dacă veniți. A zis cineva într-un comentariu și are dreptate. E super mișto cu Shinkansen când vrei să vizitezi multe locuri și cumva Shinkansen e făcut mai mult pentru oamenii care merg la treabă, au business-uri corporatiste, se grăbesc, trebuie să ajungă la birou. Noi, turiștii, sau și puțin ăștia ca noi care stăm așa lung, mai mult timp, jumătate de oră în plus în tren sau o oră în plus în autobuz, I don't care, oricum plec la 8 și ajung acolo să stau în lobby la hotel, că nu o să-mi dea aia cazare dacă ajung înainte, așa că... Văd că e foarte promoționat Shirakawa-go. Am văzut și la intrare și aici văd harta tot. Singura noastră dezamăgire din Japonia. Uite, pune între 2 și 3 hour tu viziți. Deci de-ai văd. E mult. Noi am visat. 2. Da, cam așa. Hai. Uite, uite. Uite. Ți-ai făcut steagul României? Dacă nu e România, scrie Other European Countries. Mamă, câți taiwanezi vin aici, bă, băiatule. Uite și din India. Care e diferența între astea? Scuze, Păi nu, una e Australia și una e Noua Zeelandă, nu? Mamă, dar chiar. după stele. Viața derulează în continuare pe lângă Daily Vlog. M-am auzit că la farmacie, cu speranța că aici la farmacie, ca în Spania sau în alte țări, îți iau și atențiunea, să vedem. Eliminăm chestii. Dacă nu, o să mă la doctor, poate am ceva la ureche, nu știu, de mai am amețelile astea random de câteva zile, dar ne cam sperie. Konnichiwa. Baftă. Ce fac de gustări și restaurant? Ok? ちょっと5 minutesくらい Ok, 待ってください。 ok. Arigato gozaimasu. M-a venit i-am adus să-mi vând aparatul ăla și i-am scris aici dacă poate să-mi măsoare. Și aia sunt 5 minute. Ok. Săracele câte pregătesc aici ureche, nu se face în mod normal. Este și tot am tăiat farmacia pe jumătate. Doamne, săracele cât s-au chinuit pe acolo să mi le să așeze, nu mi-au cerut niciun ban. Am întrebat și au zis că nu, că ok. Și mi-a zis că tensiunea e un pic joasă, dar ok. Din câte știm noi, pot fi doar urechea sau tensiunea. Sau radiațiile de la Fukushima o săptămână mai târziu, când mă duc pe Coraz. Imogen, dacă te uiți la asta, tu ești de vină. Că tu ai zis în stream acolo că o să pățești ceva. Acum o să vedeți ce înseamnă să ai o Ralu în casă. Ralu care tot despre tot, ea tace, nu pare, ea pare că nu e atent aici, dar ea știe tot, ea observă tot acum și s-a băgat în folder, are un folder care se numește Altele în telefon, unde are analize de-a mele de vreo 2 ani de zile, de când am fost, Vara asta când ți-ai făcut ultima analiză. indiferent ce-mi fac, ea le are acolo, știi, și acum a intrat ea să vadă ce tensiune aveam atunci și cum sunt acum. Ei, între timp, căutând farmacia și gara, am ajuns pe străzile astea, pe care nu le cunoaștem de aici din Takayama. Dă-mă plimbărica, că nu mai ajung, nu mă duc pe munte, că se face noapte în jumătate de oră, o lăsăm pe mâine. Ia uite ce spălătorie sexy. Orice stradă e frumoasă și
cochetă în țara asta, frate. Cred că e orașul meu preferat. Da? Da, pentru că e un oraș măricen, dar cu multă tradiție, adică au păstrat casele și tot așa tradițional. Nu știu, are vibe de oraș, dar în același timp și original. Așa e. Îmi place. Și zona asta se pare că nu se apropie niciun turist de ea. Nu e nimeni pe aici, dar compar cu câtă lume e pe străzile principale pe care vi le-am arătat ieri, unde abia poți să mergi. Undeva? Am tensiunea joasă, ar mai merge. Cum salută eu? Ar mai merge o cafă. Și aveam tensiunea un pic joasă după ce am mâncat ramenul ăla, care probabil avea foarte multă sare, sau ce puțin în sosul ăla. Deci în mod normal cred că e mai joasă. De ce dracu am tensiunea joasă? Flex. Dacă nu, mergem tot în față. Hai, mai dăm o plimbărică și venim după aia, că aud flexul ăla în depărtare așa, parcă l-aș lăsa să-și vadă de treaba lui un pic. Îmi place să mă plimb pe străzi pustii. Știu că multor oameni nu le place. Zic, Doamne, e mort. Eu I love it, mai ales în Japonia. Mâine dimineață e bine mergem la hike. Pe munte. Să nu ne mânce ursul, dorm urșii. Deci am învățat tehnici de supraviețuire de pe Twitter. Dacă ursul e negru, te dai la el. Că e de la mai micuț și te dai la el, urli, futu, te rup, te denorcesc. Dacă îi dă la maro, fă pe mortul, lasă așa că oricum. Vrei să te dai la el, te bate, vrei să fugi, te prinde, vrei să sui în copac, urcă, vrei să noți în noată, te pui ciuci. Noi nu cred că avem, nu avem. Maro, la noi e maro. Da? Nu știu care sunt. Te pui ciuci și te rogi. Hristoșilor, Doamne, ajută să nu mă mâncesc. Știi? Dacă îi dă la mic și negru, te sparg. Îți ține minte. Negru îl bați, maro te culci. Tehnici de supraviețuire. Și am învățat că dacă vrei să dărâmi moșul, trebuie să dai lângă clanța acolo. Tu ce știi? Fiecare învață câte ceva. Eu știu că dacă tu piși pe jos și este un incendiu, cum să te prind să te iau în cărcă să... Bă, bine de știut, iubire. Chiar mă bucur că mă poți căra în cărcă. Da, asta am Și învățat. crezi că poți cu mine? Da. Măi, tanchetă rusească ce ești. Păi în cărcă se poate. Aha. Poți să duci multe chile. Chestia e că e greu să te iau de pe jos să te pun în cărcă, știi? Dar am învățat. Dacă vrei după aceea când ajungem acasă, încercăm. Uite. Am venit la strâns de frunze cu camionul ăla, s-au dat jos 4 bărbați imediat. De-aia e așa curat pe aici. E plin de saci. Cineva a fost înainte, mă gândesc, sunt o grămadă de saci aliniați așa. Acolo, pe tot râul ăsta cu frunze. Și după aia, după masa, vin ăștia cu camionul ăla și coleg tot. Uite, și acolo mai sunt pungi. Am înghețat fața. Te duc eu așa până acasă? Da. Și ai încredere dacă te dau de un stâlp. Nu mă dai. Nu te dau de un stâlp. Nu. De ce? Dar de ce să mă dai? Ai văzut că nu mai e la tău aici. Ce? Stampila nu mai e. Gata. A, ce bine că l-am făcut ieri. Da. Da? Și cum e să azi noroc că te-am dus eu să faci stampilele, că nu găseai pe ăla să te tunzi. Păi nu? A început ploaia, dragilor. A început ploaia, deci ni se termină petrecerea. Hai la trecere că... Hai petrecerea. Deci mă duc sau nu mă duc? Unde se duc? Acasă. Tu te culci dacă ești în stare să dormi lipită de mine așa. Poate cred ăștia că te sechestrezi. Da. A început ploaia, mergem acasă, eventual mai ieșim la noapte. Dacă se calmează vremea. Băi, ce fain m-am dus azi dimineață cu bătrânul care făcea flotări. Ești foarte frumos. Sunt foarte frumos? Da. Mersi, fain. Maybe a love like ours can lead out its cause.